este confuzia, că nu a fost asta. Cineva a lansat această versiune, dar nu este adevărat, pentru că noi datele le avem la nivelul 57,6% de abia introduse. Cum pot folosi datele acestea în scopuri electorale? Una. A doilea moment. Niciodată și nici, în nicio țară datele de semnături nu se utilizează în scopuri electorale. Cecul, cum se compară? Nu, categoric nu, pentru că Cecul are baza sa de date, listele celor care, registrele sale în baza cărora cetățenii cu dreptul de vot au dreptul să voteze. Și dumneavoastră știți foarte bine că cetățenii care se află pe scrutare și numărul lor este destul de mare, ei toți sunt introduși în registrul Cecului, pe când la noi ei nu sunt recenzați. Cei care au plecat conform standardelor mai mult de un an și nu se află în țară, noi nu-i recenzăm. Deci datele nu pot fi comparabile, ele sunt diferite.